Domnul Iisus a vorbit despre multe lucruri în pildă și le-a zis: iată, semănătorul a ieșit să semene. Pe când semăna el, o parte din sămânță a căzut lângă drum. Au venit păsările și au mâncat-o. Sămânța este cuvântul lui Dumnezeu. Cuvântul lui Dumnezeu are o caracteristică deosebită, diferită de oricare alta. Cuvântul lui Dumnezeu este viu și lucrător. Aceasta înseamnă că noi nu citim o literă moartă din cuvântul Scripturii, ci noi citim cuvinte care au efect în viața noastră și efectul este transformator de caracter. Însă, dacă privim cu atenție, sămânța cade oriunde, în orice tip de caracter. Solul în care cade sămânța reprezintă inima omului, sufletul lui dacă vrem. Pe când semăna el, o parte din sămânță a căzut lângă drum. Au venit păsările și au mâncat-o. Domnul Iisus explică cum trebuie să înțelegem sămânța care a căzut lângă drum. Și Domnul spune: când un om aude cuvântul privitor la împărăție și nu-l înțelege, vine cel rău și răpește ce a fost semănat în inima lui. Aceasta este sămânța căzută lângă drum. Dacă ar fi să ne oprim puțin la imaginea unui om simbolizat cu sămânța care cade pe drum, putem spune că drumul reprezintă imaginea care nu este a nimănui, dar pe care o folosesc toți. Drumul este al nimănui și al tuturor. Aceasta înseamnă că persoana care se potrivește cu imaginea aceasta a seminței care cade lângă drum este persoana care nu are nicio orientare proprie. Este persoana care acceptă toate învățăturile, dar nu le împlinește pe niciuna. Lucrul acesta este deosebit de grav, pentru că această persoană este o persoană fără un cel în viață, fără niciun scop, fără nicio perspectivă. El nu are propriile rădăcini, el nu are propriile convingeri, ci, după cum bate vântul, este de acord cu oricine și cu orice, doar că nu face nimic. El nu este decât hrană pentru satisfacerea altora, pentru că este de acord cu oricine. Interesant este că sămânța cuvântului Dumnezeu cade și lângă drum. Aici, în explicația Domnului Iisus, ne ajută să înțelegem o chestiune destul de interesantă. Omul care aude cuvântul, dar nu îl înțelege. De ce nu îl înțelege? Nu are capacitatea, nu poate să-l rețină. Înțelegerea aceasta, de unde ar trebui să vină? Lucrul este deosebit de important și trebuie să-l înțelegem. Pentru că, în legătură cu cuvântul lui Dumnezeu, atunci când ai Biblia în mână, atunci când ai auzit despre Dumnezeu, mai trebuie să faci ceva? Oameni care au Bibliile și le-au avut întotdeauna sunt oameni care nu au nicio legătură cu religia, nu au nicio legătură cu Dumnezeu, nu au nicio legătură cu trăirea credinței, deși au cuvântul lui Dumnezeu acolo. Unii încearcă să-l înțeleagă și îl citesc, dar rămân și mai confuzi. Uneori, nu numai că n-au înțeles nimic, dar prin citire descoperă un Dumnezeu crud. Oameni care au citit pentru prima dată în Biblie și au citit în Vechiul Testament despre Dumnezeu care a îngăduit ca unele popoare să fie nimicite în Canaan, se îngrozesc de un așa Dumnezeu. Alții nu înțeleg de ce este vorba despre același Dumnezeu când în Vechiul Testament este un Dumnezeu care este diferit de Dumnezeul Noului Testament. În felul acesta ei nu înțeleg nimic. De ce nu înțeleg acești oameni? Dintr-un motiv foarte important, și anume, prin faptul că doresc să-L accepte singuri, doresc să studieze singuri și pierd din vedere faptul că Biblia, cuvântul lui Dumnezeu, a fost scrisă nu prin înțelepciunea oamenilor, ci a fost scrisă Biblia prin Duhul Sfânt. Înțelegerea cuvântului lui Dumnezeu nu se poate face prin înțelepciunea, prin cultura unei persoane. Nu. Exemplu avem fariseii, preoții, cărturarii din vremea Domnului Iisus. Citeau în Biblie și nu înțelegeau deloc. Aceasta ne face să înțelegem pe noi, ca nu cumva să ajungem în varianta unui om asemănător cu sămânța care cade lângă drum, că ori de câte ori citim în Biblie, noi trebuie să apelăm la Duhul Sfânt, cel care a inspirat pe scriitorii Bibliei, și Duhul Sfânt trebuie să ne ajute și pe noi să înțelegem. Dacă ne bazăm pe propria înțelepciune,
și vom da propria interpretare, vom avea niște aberații deosebit de mari. De aceea, atunci când nu înțelegi Biblia, de regulă o pui deoparte. Renunți la ea, o arunci și nu te mai interesează. Aceasta înseamnă că păsările vin și mănâncă tot ceea ce la început a fost inițial în înțelegerea ta, tot ceea ce te-a atras în cuvântul lui Dumnezeu. Poate curiozitatea a fost la început, poate dorința de a cunoaște ceva din istorie, poate ceva ceea ce ai auzit și ai vrut să verifici. Indiferent de motivația pentru care cineva a început să citească Biblia, dacă va începe să citească fără Duhul Sfânt, nu-l va înțelege, iar cel rău va veni și va răpi tot interesul pe care inițial l-a avut în cunoașterea Bibliei. De aceea, oamenii care reprezintă partea aceea a seminței care a căzut lângă drum sunt într-o primejdie deosebită. Și dacă este ceva ceea ce nu înțelegem din Biblie, lucrul pe care ne învață această parabolă să-l facem este să-L lăsăm pe Dumnezeu să ne explice. Pentru că dacă nu-L vom lăsa pe Dumnezeu să ne explice, va veni cel rău care va profita de neînțelegerea noastră și va răpi ceea ce a fost semănat în sufletul nostru. Din cauza aceasta, încurajez ca de fiecare dată când avem timp pentru a citi Biblia, să nu încercăm să citim fără rugăciune și fără a apela la Duhul Sfânt să ne călăuzească cu lumina sa înțelegerea corectă a Sfintei Scripturi.